Când se tunde lavanda în primăvară? Aceeași întrebare pe care o primesc de foarte multe ori. Haideți să vă ofer un răspuns. Vă salut, dragii mei, și mă bucur să vă revăd. Astăzi suntem din nou la plantație și, bineînțeles, dacă nu ați apucat să vă tundeți lavanda în toamnă, știți că eu recomand tunderea ei cam cu o lună și ceva înainte de primul îngheț, ei bine, nu e nicio problemă, puteți să o tundeți și în primăvară. Doar că tundeți-o în primăvară înainte să înceapă să dea foarte mult în verde. De ce? Fiindcă dacă va da în verde, și o să vă arăt exact, la mine deja aici majoritatea au dat în verde, după cum vă uitați, aceasta chiar are verde jos, din cauza că eu am tuns-o doar pe lateral, în ideea de a-mi păstra pentru butaș în această primăvară. Dacă ea dă în verde și o tundem, atunci ce se va întâmpla? O să o întârziem un pic. Nu e niciun fel de problemă, nu se întâmplă absolut nimica. Eu am mai făcut chestia asta și să știți că înflorirea este exact în timp cu celelalte. S-ar putea să aibă doar câteva zile departare deschiderea florilor, dar nu trebuie să vă bateți capul, sunt fer convins că nu toți dintre voi aveți un câmp de lavande în spatele vostru sau în grădină. Și atunci suntem astăzi, cred că în 6 aprilie, da, suntem în 6 aprilie și este unul din momentele prielnice pentru a tunde lavanda. Vremea s-a schimbat un pic și la noi și a venit căldura destul de repede. Ele în momentul de față, în anii precedenți, nu erau deja intrate în această vegetație atât de puternic cum sunt acum. Dar în momentul de față le văd că pe majoritatea tufelor sunt în verde. Acest soi se numește Maet, el este un soi un pic mai târziu, nu înflorește cu celelalte și de aceea îmi pot permite să îl tund acum. Am și soiuri mai mici, Imperial Gem, știți că am o grămadă de clipuri, puteți să vă uitați în descriere sau pe canal. Cred că am vreo 5 sau 6 soiuri pe care le prezint de la noi din câmp. Ok, bun. Tunderea ei nu e niciun mare filozofie. Am luat această foarfecă, am zis să nu mai folosesc foarfeca electrică din cauza că știu că nu mulți dintre voi aveți foarfecă electrică. Bineînțeles, nu aveți nevoie de o foarfecă electrică dacă aveți vreo 2-3 tufe de lavandă. Și atunci voi tunde cu această foarfecă. Și ca sfat, pur și simplu vă uitați să vedeți exact că acolo unde tăiați, doar să mai aveți muguri verzi sub el. Să nu intrați foarte puternic. Unele soiuri, de exemplu cum sunt cele din specia Angustifolia, își revin mult mai repede decât cele din soiul hibrid intermedia sau Provence, care în momentul în care intrați în partea lemnoasă există mult mai mari șanse să pierdeți aceste plante în comparație cu cele din soiul Angustifolia. Ok? Haideți să-i dăm drumul și revin la sfârșit. Cam așa se prezintă situația după ce le-am tuns. După cum vedeți, jos aici este verde. Ea trebuia evident tunsă în toamnă, dar eu din cauza că am păstrat-o ca să-mi iau butaș, ea a dat în verde. Dar dacă vă uitați jos de tot, acolo veți vedea crenguțe noi care dau în verde. Asta e foarte important. Unde tăiați să fie verde de desubt. Uitați-vă la sora ei, care am tuns-o în toamnă, cum arată. Deja a început să dea. Dacă era tunsă și aceasta la altă, și ea făcea la fel. Ok? Bun. Sper că să mă fac cât se poate de clar înțeles. Deci cam asta e toată treaba la tunderea lavandei. Nu este o mare filozofie, trebuie doar să fiți consecvenți și să o faceți. Cel puțin de 2 ori. Odată, după ce spicele trec și veți vedea că spicele devin maronii și devin urâte, cu un aspect neplăcut, atunci le luați și tundeți jos și mai tundeți odată în toamnă, cam cu o lună înainte de îngheț, sau cam prin luna aprilie, depinde cum este vremea și la voi. Dacă vă uitați pe meteo și vedeți că nu aveți îngheț la început de aprilie le tund, fiind în zona Timișului, se încălzește un pic mai repede, dar probabil că în toată țara
aceeași perioadă este una destul de optimă și bună pentru a tunde lavanda, și anume în luna aprilie. Sper că am răspuns la această întrebare. Știu că mi-ați scris foarte mulți, apreciez foarte mult întrebările voastre și comentariile voastre. Dacă aveți ceva de adăugat, vă rog frumos să le postați în secțiunea de comentarii. Dacă mai aveți întrebări, postați-le în secțiunea de comentarii. Vă răspund cu drag la toți și la fiecare în parte. Ok? Bun, vă mulțumesc mult că v-ați uitat și la acest clip și până data viitoare să rămâneți sănătoși și să ne vedem cu bine. Ciao, ciao!